Salut lume și bine v-am găsit la un episod Minecraft cu Alex și cu Mihai. Este pe Messenger, îl puteți auzi pe tabletă. Unde punem? Casa? Bă, ce? Stai că aici, stați, dacă întrebați de ce se vede așa, așa se vede de la joc, deci și mie și lui Mihai ni se vede. Numai lui Alex nu. Da, și în fine, noi trebuie să construim un castel, cum vedeți. Da, și asta o să fie o serie multă. Deci dacă vreți o să și cu voi. Nu, Mihai? Bă, nu te mai mișca. Haideți aici ne facem casa. Nu te mai mișca. De ce? Bă, ce faceți? Așa. Da, și da. Ce? Din ăla ne facem casă? Da. Și dacă vreți o să jucăm și cu voi. Ce decât să intrați pe Warcraft la trivit. Da, și în legătură cu... Opa, era să-mi pornesc și un magazin. Șterge-l. Bă, ia, Alex, dacă poți să dai și tu drumul la filmare. Nu, mai că la șterg, nu mai poate. Și noi vrem aici să încercăm să facem un castel. Și în legătură cu seria de Minecraft, n-am mai continuat, dar o să continuem. A mea o să mai continue, pentru că eu Și noi după ce terminăm acest episod, am hotărât să filmăm un episod de fermi. Păi da, dar ăla nu putem, că nu suntem pe același router, Mișu. Știi? A, da, bă. Așa. Cum ar fi să filmăm la școală, ești nebun? În săptămâna altfel o să facem un video special în care o să fim la școală. Eu în săptămâna altfel fac profesor, fac tipuri de profesor. Dacă o să mă lase maica mea cu telefonul. Cred că mami mă Bă, dacă e în săptămâna altfel. Bă, deci anul ăsta, săptămâna altfel, că acum nu mă mai duc la București. Da. Nu mă lasă. Noi plănuim să filmăm la școală în săptămâna altfel anul trecut, doar că... Nu ne-au lăsat părinții cu... Nu, bă, eu nu știu că am fost la București. Da, pe mine nu m-au lăsat părinții, că noi avem colegi așa care pun mâna. Da, de ăștia mai sărani. Da. De pe Striminoasa, unde avem noi... Da. Și de asta n-au lăsat. Dar poate, nu se știe, poate o să ne ați creat asta. Uite atât de înaltă. Dacă este fratele meu și cuvorul meu. Da, sunt ca mici, da. Știți cum urlă copiii? Prefate că ne-au auzit. Uitați, până acum așa a ieșit. Bă, ești totuși mare, nu mai ești copil. Da, nu am totuși. Sunt aproape să fac ce, da. Deci pot să mă consider ca copil mare. Da, fratele Mihai, lui e mai mic, normal. Eu am făcut și eu vara asta, pe 22 iulie, am făcut și eu 10 ani. Da, deci eu cu Mihai suntem egal la vârstă. Aproape egal, că nu suntem genii Care A? câte tu? 10, aproape. Pe 19 decembrie fac 11. Băi, prost. Păi trebuia să fii în clasa. Acum trebuia să treci. Păi amândoi trebuia să fim, dar ce să fac dacă ne-au dat și în clasa 0? Băi, și eu am fost în clasa 0, să știi. Păi știu, că și voi ați fost, că acum toți eram în clasa 4-a.
A patra, auzi, a cincea. Am văzut-o, Robert, pe Laura când Da. pe tataie. Odată am văzut-o și eu pe Laura. De când am mai văzut-o? De când nu te mai bătea? Da, chiar. Mai știți bătăile care le luam de la fete? Laura, o iubești tot. Nu! Nu mai... Dar n-am mai văzut-o de mult, gândește-te. Așa ai făcut tot anul, numai cu ea stăteai. Ce ligea aia să faci aia? Mai știi ce bătaie luam? Bine că le puneai tu la punct pe toate fetele. Bă, ce naiba, suntem băieți, totuși am trebuit noi să le punem la punct pe toate fetele, nu ele pe noi. Așa sunt prietenii. Așa că ar fi ca o discriminare pentru noi băieții. Bă, ce repede trece timpul, știți de că filmam? Știu, 5 minute. Ah, Da, bă, ce repede trece timpul, ce neba. cu ăsta, în episodul ăsta. Dacă o să terminăm pereții. Și astăzi câte episoade? Mai facem unul? vamos, unul vorbește în engleză. Cine? Și că vamos my house. Bă, cică engleza e spaniolă, vamos, nu știi? Vamos e house, e engleză sau german. A, da. Vamos e în spaniolă sau în italiană. Da, așa, aici așa e obișnuit Mihai să facă pereții mari. Nu, eu îi făcut acum. Oh. Și Mihai... Când dă modelul. A, deci Alex, tu ești de vină, ești... Îți stai din salariu. Păi bă, trebuie să fie mare casă, ce-ai? Dar chiar facem cu etaje, aici o să fie un acoperiș. Stai că bă, știu cum să Și fac. acolo sus o să fie tur. Robert, tu să mă lași pe Ce, mine? ăstea mici care le faci tu, fără două blocuri. Care? Ăstea, A, da. da. Că sunt prea mici. Mamă, bă, ce mișto e castelul nostru până acum. Oricum îl terminăm. Îl mai face. Bă, vine asta, să aveți grijă. Că știți, da, că ne pune în... Mamă, tu ești nebun? Bă, nebune, Pe fața voastră. mamă. Nebun la întâmplare. Acum le șterg. Le șterg. Bă, măcar să mulțumesc că le șterg. Bă, acum mai pun. Bă, ești nebun. Ce retardate. Mă, Alex, ce să pui astea de două cuburi? Retardat. Bă, ce mai pun? Retardat, frate. Bă, și acum fug, Doamne. Ce oameni, bă. Urmăriți-le, amândoi fugiți pe unul pe una, altul pe alta. Eu cu aici. Hai mă că le văd. Toate. Una o văd asta care... Ricaro. Ia mă, că e fix lângă noi, e vecină cu noi. Ia mă, hai să-i distrug eu casa un pic. Hai, păi... Nu casa. Bă, veni una mangele. Mangele, what the fuck, ce nume au ăștia. Mengale, Bă, dar para puneți, mă? Nu. Hai să intru în casa ei. Păi ce naiba de casă? Ia mă, ia. Bă, ce oameni, bă, nu poți să joci? Nu putem să din cauza lor, bă, așa la toate lucruri. Pun case, bombartai cu cubi. Bă, și mă enervează că nu poți să le dai key. Uite ce e aici. Uite ce e aici. Prin casa astea. Oh my god, ce a pus Alex, bravo Alex, măcar ne-a răzbunat pe una. Pe una? Stai să vezi când o găsesc eu pe aia. Hai că eu mă răzbun, voi mai la casă. Bine. Mihai, ce o să-i punem? Boxe! Acum nu mă mai lasă să plec, ești nebun? Acum plec și să mă duc la cealaltă. Da, și se aude ecou de la Alex în Messenger. Scuzați-mă dacă Mihai nu se audă bine.
Ia mă, că închid aici. Păi. Bă, deci efectiv nu te poți juca. Efectiv. Efectiv nu te poți juca că intră cineva. Ha? Efectiv nu te poți juca că intră cineva aici și strică tot. Nu îți iei copyright la muzici de astea clasice. Bă, mă mir că nu ți-ai luat copyright pe episodul ăla de Roblox cu muzica imensă. Bă, la muzică clasică, adică muzica populară, de asta nu ți-e la delante. Rost, dar te copiezi. Dacă e o melodie de pe YouTube, Da, păi știu copyright, normal că te copiezi. Filmăm de 10 minute, la 12 minute închidem video. Faci. Știi că mi-ai distrus tu casa? Ha? Nu mai știi că... Nu, cineva. Asta, cealaltă. 10 minute. Nu mai știi că mi-ai distrus Alex, taci! casa, nu? mai să Ha? mai și noi 5 minute. Nu 5, că nu mă lasă mai mult de 5, că n-am parteneria cu YouTube, așa mi-a zis vorul meu, că de asta nu mă lasă. Deci la 13 minute închidem. Ia, am făcut la asta, uite. Mama! Noi terminăm episodul ăsta, terminăm cuburile să le spar și continuăm alt episod. Mai bine tăiem și luăm astea, poți să-i pun pauză. Ești pe pauză? Da, o să pun pauză la video ca să luăm cuburile. Ce poți să faci? Da, și am revenit. Am mai făcut noi din podea și am mai spart acolo și am găsit o fată bună care ne-a ajutat pe la acoperiș. E bine când ai peste oameni de ăștia. Bă, Robert, ești nebun și ne-a distrus fata. A venit Știu. și vrea să ne spargă din castel și la intrare ne-a făcut un fel de baraj de multe blocuri și acum stau la baraj. Bă, v-am mai sequestrat unii. V-am mai sequestrat în casă. Deci, bă, nu-mi plac oamenii ăștia. Ce? Bă, vă sequestram în casă. Eu stau Știi aici ce-ar fi șmecher? Să existe bedrock și nimeni să nu spargă. Și să-i închidem pe toți acolo în bedrock. Da, chiar, bă. Da, Și să trebuiască să iasă. da. Altfel decât să iasă. Și am închide iar și n-ar mai avea rost. Și da, aici o să termin și video. Scuzați-mă că am închis. Trebuie să închidem acum, dar am filmat deja. Acum s-au făcut 13 minute. Bă, ești nebun. Nu uitați să vă abonați, să treceți pe la canalul lui Mihai Anaconda 2000. Și la al meu, Alex Gameru. Și toate cele. Alex. Pa! Al mare. Pa.